Mergeai cu crucea-n spate, prin ploaie și prin vânt. În urma ta, Iisuse, măicuța ta plângând. Plângea, plângea sărmana, plângea neîncetat, căci fiul ei prea dulce la moarte-i condamnat. Cu chin și cu durere, cu sufletul amar, tu sarcina vei duce până la calvar. Cu crucea-n spate, Doamne, pe munte tu urcai, și era grea, Stăpâne, dar n-aveai cui s-o dai. Te conducea, Iisuse, mulțimea de popor, la care tu în lume le-ai fost de ajutor. Mergeai, mergeai cu crucea pe drumul ce-ți spinus, desculț și fără haine, Iisuse al meu Hristos. Cădeai mereu sub cruce, ce greu te apăsa. Iisuse-a ta măicuță mereu te întreba: Fiul meu cel dulce, de ce te-au dus legat? Ce le-ai greșit în lume, cu ce i-ai supărat? Iar tu, Iisuse bune, la moarte osândit, priveai la ta măicuță și astfel ai vorbit. La